tuturor și bine ați revenit la emisiunea noastră tip podcast numită Poveștile Motorsportului. Ca și în celelalte episoade, alături de mine îi am pe colegii mei redactori de la Apex Motorsport News, Ionuț Timofte, care este de asemenea și unul dintre fondatorii acestui proiect. Salut, Ionuț! Fabian, salutare la toată lumea. Și colegul nostru, Lucian Boroș. Salut, Luci! Salut, Fabian! Bun, dragilor, într-un peisaj al motorsportului contemporan dominat de simulatoare de ultimă generație, PR aseptic și traiectorii de carieră calculate mai algoritmic, Juan Pablo Montoya rămâne o figură totemică a unei ere apuse. El reprezintă arhetipul pilotului instinctual, capabil să controleze monoposturi instabile cu o brutalitate rafinată, sfindând convențiile politice ale pedocului. Astăzi seară, așa cum am spus, vom vorbi despre Monster Montoya, care a avut o carieră, pot să spun, pe care mulți piloți și-ar fi dorit-o, în multiple discipline, cu multiple tipuri de mașini, de la cockpit închis la cockpit deschis, de la ovale la cele mai populare circuite din lume, de la străzile de la Bogota la templele vitezei precum Monza, Indianapolis sau Daytona. Cariera lui Montoya este un studiu de caz despre adaptabilitate extremă și refuzul compromisului. În opinia mea, Montoya a fost un pilot care, să spun așa, a destabilizat ordinea pe oriunde a mers, să spunem așa, fie că vorbim de hegemonia lui Schumacher în Formula 1, de structurile rigide impuse de Ron Dennis la McLaren sau de cultura insulară din seria americană NASCAR. Am să încep, bineînțeles, cu junioratul și o să mergem, să spun așa, din disciplină în disciplină până la Formula 1, acolo unde o să mă ajute și Ionuț și Lucian. Născut pe 20 septembrie 1975 la Bogota, Montoya a fost expus motorsportului de tatăl său, Pablo Montoya, arhitect și pasionat de curse. Acesta a început kartingul la vârsta de 5 ani și a dominat campionatele locale și naționale. Spre deosebire de europenii care cresc pe circuite cu zone largi de degajare, formarea pe pistele din Africa de Sud l-a învățat pe Montoya să gestioneze aderența precară și denivelările, lucruri care au fost cruciale pentru viitoarele sale succese pe circuitele stradale din SUA, de exemplu. La 17 ani a trecut la competițiile auto, terminând pe locul secund în seria Formulei Renault din Columbia și câștigând campionatul Swift GTI. În aceste mașini în sine, deși cu putere redusă, necesitau menținerea vitezei și a tracțiunii pe fiecare viraj, un fenomen numit momentum racing, o lecție pe care Montoya a integrat-o, dar a modificat-o ulterior prin stilul său stop and go, adică frânare târziere și accelerare într-un stil mai violent. În 1994, participarea în seria profesională Barber Sub în Statele Unite ale Americii a fost primul contact cu școala faimoasă de pilotaj, o experiență care avea să îi servească drept avantaj mai strategic în 1999. Dar până atunci, Montoya a avut nevoie de experiență în competițiile europene, cum ar fi Formula Vauxhall și Formula 3. În 1995, mutarea în Europa, așa cum am spus, a reprezentat șocul cultural și tehnic necesar, concurând în Formula Vauxhall Lotus pentru echipa Paul Stewart Racing. Montoya a terminat pe locul al 3-lea în campionat, iar în 1996 trecerea la Fortec Motorsport în Formula 3 a fost momentul definitoriu în care talentul său brut a început să fie cizelat. La volanul unui model Dallara F396 motorizat de către Mitsubishi, Montoya a obținut în acel sezon 2 victorii și a terminat la general pe locul al 5-lea.
În Formula 3, unde apăsarea aerodinamică începea să joace din ce în ce mai mult un rol crucial, Montoya s-a remarcat mai mult prin capacitatea de a induce supravirarea controlată pentru a se poziționa, sau mai mult zis, pentru a poziționa monopostul într-o postură mai rapidă la ieșirea din viraje, o tehnică ce la prima vedere părea riscantă, dar în același timp s-a dovedit a fi rapidă pe ploaie sau pe circuite mult mai tehnice. În 1997, pasul său către Formula 3 internațională reprezintă cel mai important capitol, să spun așa, atât din punct de vedere al carierei, dar și din punct de vedere psihologic din junioratul său, din tinerețea sa. Recrutat de echipa condusă de austriacul Helmut Marko, RSM Marko, Montoya a intrat într-un mediu de o duritate extremă. Helmut Marko, mai mult cunoscut, bineînțeles, pentru focusul pe performanța brută și pentru lipsa de empatie față de orice pilot care a concurat sub observarea acestuia, a încercat să-l rupă pe Montoya pentru a-l reconstrui. L-a invitat, să spun așa, la un prânz la casa sa din Graz, unde Montoya, funnily enough, a refuzat să mănânce legumele. Drept pedeapsă, Marko l-a trimis înapoi la biroul echipei de jos, ceea ce a fost o pedeapsă tradusă în peste o oră de alergare. În același timp, Marko îi spunea constant că este un pilot nebun și că are probleme mentale, o tactică care ar fi testat, să spun așa, reziliența lui Montoya. Deși acesta a terminat vicecampion la doar 1,5 puncte de Ricardo Zontara general, relația dintre el și Marko s-a fracturat iremediabil. La Mugello, Marko l-a acuzat pe Montoya că a pierdut titlul deliberat sau prin incompetență, fiind, bineînțeles, situația penultimei etape din campionat, susținând că pilotul a gestionat foarte greșit cursa. Montoya i-a explicat tehnic că echipa a ales un raport de transmisie greșit pentru ultima dreaptă și pentru final drive, ceea ce făcea ca motorul să atingă limitatorul prea devreme, pierzând viteză de top, să spun, pe liniile drepte. Această neîncredere reciprocă a dus la refuzul lui Montoya de a semna un contract în care Marko să-i fie manager, o decizie care, din punct de vedere nu numai personal, ci și al multor jurnaliști și analiști, i-a salvat chiar independența financiară și sportivă. În 1998, eliberat de sub tutela lui Marko, Montoya a semnat cu echipa Supernova Racing, o echipa în sine de referință a campionatului pe atunci. Duelul cu Nick Heidfeld, pilotul West Competition și West Competition din Formula 3 internațională, nu din România, Junior McLaren, a fost clasic. Montoya a câștigat 4 curse, la Barcelona, la Silverstone, pe faimosul circuit francez Pau, renumit pentru cursele de juniori, și Enna Pergusa. Pe circuitul stradal din Pau, echivalentul, așa cum am spus mai devreme, fiind chiar echivalentul Monacoului pentru seriile de juniori și mai ales pentru Formula 3 internațională, a fost scena unei demonstrații de forță din partea colombianului. Montoya a dublat întregul pluton până la locul 6, iar acea cursă l-a convins pe Frank Williams că Montoya este pregătit pentru marea scenă, deși drumul său avea în sine să facă un ocol prin SUA. La ce mă refer prin chestia asta? Păi, în loc să promoveze direct în Formula 1, Montoya a fost protagonistul unui schimb istoric între Frank Williams și Chip Ganassi, un eveniment care a rescris istoria curselor americane open wheel. La finalul anului 1998, Frank Williams, ca și context, îl dorea pe Alex Zanardi, dublul campion al seriei kart, seriei de top de monoposturi americane, ca să înțeleagă și ascultătorii sau videospectatorii noștri, pentru a revitaliza echipa Williams după plecarea lui Jacques Villeneuve. Chip Ganassi, conștient de valoarea lui Zanardi, a negociat dur, iar soluția finală și corectă a fost un schimb direct. Zanardi să vină la Williams
și Williams să-l trimită pe Montoya, care era pe atunci pilotul lor de teste și, dacă nu am spus, campion mondial în seria F3000, acoperind Da, parțial costurile sale. o să te întrerup puțin ca să vin cu niște completări, pentru că este idolul copilăriei mele, Juan Pablo Montoya, un pilot de suflet și chiar nu am găsit la îndemână, dar colecționam de pe la revelioane stegulețe de genul ăsta. O să arăt unul Marii Britanii, fiindcă el a pilotat pentru echipe britanice și pe modelul acesta desenam eu unul al Columbiei, adică luam un scobitor, o hârtie galben, albastru, roșu, steagul lor, lipeam cu scoci și îl mai fluturam așa la cursele când era el. Mai mult ultimii săi 3 ani în Formula 1. Pentru că am început, adică pe lângă pilotajul lui, mi-a plăcut foarte mult în 2004 când a venit în România, la invitația lui Ion Țiriac, Allianz fiind sponsor al Williams BMW. Da, trebuie spus că Juan Pablo Montoya, cumva cariera lui a fost salvată de Frank Williams și cine a avut grijă de el pe lângă Frank Williams a fost fiul lui Frank Williams, John sau Jonathan, parcă Jonathan îl cheamă, și el a fost invitat prima oară să testeze cu Williams la Jerez, fix la Jerez 1997, după episodul clasic pe care îl știm, Jacques Villeneuve, Michael Schumacher, au mai rămas echipele la teste și Juan Pablo a impresionat atât pe Frank Williams cât și pe Patrick Head, iar pe durata sezonului 1998, Montoya a și declarat că dacă nu era Frank Williams, nu ar fi găsit fondurile necesare pentru a-și asigura un loc în Formula 3000 și în 1998. Așa cum ai zis tu, relația lui cu Helmut Marko nu se încheiase tocmai bine. Juan Pablo avea să denumească acela în cel mai greu al carierei sale, pentru că prin oraș, prin Graz și până la circuit, de fapt nu neapărat circuit, că e Red Bull Ring de azi, A1 Ring se numea pe atunci, dar până la headquarter-ul echipei, RSM Marco, care nu era chiar în centrul orașului, el se deplasa de cele mai multe ori cu rolele, fiindcă avea foarte puțini bani ca să-și permită să ia un taxi. Iar acel campionat pierdut în fața lui Ricardo Zonta, care și el era un tânăr foarte promițător la acea vreme, avea să devină și el pilot de Formula 1 și de asemenea junior McLaren. Trebuie spus că a fost și o descalificare în antepenultima etapă, înainte de Mugello de la Spa, acolo unde Juan Pablo a dat vina pe echipă, pe un setup greșit care a dus la o încălcare a regulamentului și a condus la acea suspendare. Deci, cum să spun, el nu și-a ascuns niciodată frustrările când le-a avut și a arătat colții când a fost cazul și probabil și stilul acesta lui mai abraziv i-a făcut pe Frank Williams și Patrick Head să-l ia în considerare. Pe lângă viteza lui nativă și îndrăzneala în depășiri, au fost asemănări între stilul său de pilotaj și cel al lui Nigel Mansell din partea multor fani și jurnaliști, dar de asemenea popularitatea sa în America de Sud, el fiind colombian, cum toată lumea știe, le-a adus aminte multora și de Ayrton Senna. Chiar exista un curent pe la începutul spre mijlocul anilor 2000 că Montoya ajunsese mai popular decât Rubens Barrichello la Interlagos, mai ales că a și câștigat de 2 ori acea cursă. Dar revenind la 1998, el a fost pilotul de teste al Williams și ar fi trebuit să primească un volan pentru 1999. Un scaun, un loc era alocat lui Ralf Schumacher într-o mutare directă cu echipa Jordan. Frentzen s-a dus la Jordan și Ralf Schumacher a venit la Williams pentru că din 2000 urma un parteneriat cu motoristul german BMW pentru echipa de la Grove și BMW își dorea un pilot german în echipă și Ralf Schumacher, și datorită numelui și pentru că avea avantajul vârstei, părea un pariu mai bun pentru ei decât Frentzen. Iar în legătură cu Alex Zanardi, acolo au fost, din ce a spus și Juan Pablo cu vocea lui, au fost și niște situații tot legate de sponsor și contractuale, adică se dorea un alt model de tip Jacques Villeneuve, adică să aduci pe cel care domină în IndyCar,
să-l aduci în Formula 1. Deși Zanardi nu mai era un pilot tânăr, avea 33 de ani în 1999, mai fusese în Formula 1 fără mari rezultate, sporadic, în prima jumătate a anilor 90. Și Juan Pablo a primit vestea asta foarte prost. A și spus că a fost sunat după aceea de Frank Williams să-i spună că trebuie să vii la teste ca să-l ajuți pe Zanardi să se acomodeze cu mașina. Și el care pe tot parcursul sezonului se apropia la timp, le egala de multe ori timpii lui Villeneuve și Frentzen, adică era pregătit pentru un volan full drive. Și el a răspuns, i-a spus lui Frank, păi dacă Zanardi e atât de bun, de ce are nevoie de ajutorul meu? Și coincidența a fost ca la acel test să fi venit și Chip Ganassi și așa s-a produs schimbul, adică Ganassi l-a remarcat pe Montoya și pe scurt ajungem la momentul 1999. El a semnat un contract pe 3 ani, însă Williams putea să îl recheme când ar fi dorit, dacă ar fi dorit. Doar că fuseseră cam la fel făcute contractele. 3 ani Zanardi la Williams, 3 ani Montoya la Chip Ganassi în IndyCar. Bun, Deci, momentul 1999. Te las să continui, Fabian. bun. Înainte de asta, ca să termin ce începusem, înainte să spui tu, Luci, Ganassi, atunci când, să zic așa, era aproape de a se întâmpla acest schimb de piloți, nu era în totalitate convins. Într-o discuție privată, Zanardi a încercat să-l convingă spunându-i ceva de genul: măi, trebuie să-l iei, este rapid, dar e speriat de moarte de ovaluri. Această frică este fascinantă, să spun așa, retrospectiv, având în vedere succesul ulterior pe care Montoya avea să-l aibă pe circuitele ovale. În 1999, campionatul kart reprezenta apogeul războiului tehnologic din Statele Unite. Șasiuri Reynard, motoare Honda Turbo de peste 900 de cai și o competiție acerbă între furnizorii de pneuri Firestone și Goodyear. Trecerea de la 450 de cai la 900 de cai s-a simțit natural pentru Montoya. Însă lipsa servodirecției în seria americană de monoposturi favoriza piloții cu forță fizică brută și capacitatea de a brusca mașina, stil ce s-a dovedit a fi perfect compatibil cu Montoya. Din punct de vedere al performanțelor pe ovale, contrar predicțiilor lui Zanardi, așa cum am spus mai devreme, Montoya s-a adaptat destul de rapid. A câștigat pe ovalul scurt de la Nazareth și la Chicago. La Nazareth a câștigat din pole position, conducând 210 din cele 225 de tururi, fiind o dominație totală. Iar lupta pentru titlu cu marele Dario Franchitti s-a decis la egalitate de puncte, și anume 212. Montoya însă a fost declarat campion datorită numărului mai mare de victorii, el avea 7 și Franchitti avea 3, iar să câștigi titlul ca rookie într-o serie unde experiența pe ovale și circuite stradale era crucială, a fost o performanță fără precedent după, să spun așa, campionatul obținut de Nigel Mansell, dacă nu mă înșel, în 1993. În anul 2000, Ganassi a spart boicotul între kart și rele, aducându-l pe Montoya la Indy 500. Acolo, Montoya a condus 167 din cele 200 de tururi, tratând evenimentul cu o detașare care i-a șocat pe americani, fie fani, fie jurnaliști, declarând că monopostul a fost atât de bun încât cursa a fost ușoară. Această victorie a cimentat statutul său de superstar global și a pregătit terenul pentru intrarea în Formula 1. Intrarea sa în Formula 1 în 2001 a coincis cu apogeul dominației Ferrari-Schumacher, unde seria în sine avea nevoie de un antagonist, iar Montoya și-a asumat acest rol cu o naturalețe dezarmantă. Vă rog, băieți. Da, mă gândeam la ce ai zis tu mai devreme și spuneai că Montoya este arhetipul pilotului instinctiv, ceea ce este adevărat. Însă trebuie să fac o completare.
pentru că în Formula 1 există 3 tipuri de piloți. Dacă este să facem așa o clasificare sumară, generală, în mare, există tipul pilotului instinctiv pe care l-ai menționat tu, și aici îi putem include pe lângă Montoya, care a fost un pilot instinctiv excepțional. Îl putem include pe Ronnie Peterson, îl putem include pe Jules Villeneuve, putem include în general piloții care pilotează întotdeauna la limite și nu pun mare preț, nu pun mare accent pe partea tehnică. Avem piloții cerebrali, probabil cel mai celebru exponent al acestei categorii este Alain Prost, sau și de ce nu și Jackie Stewart, dacă este să ne întoarcem cu câțiva ani înainte de epoca francezului. Piloții care pun accent pe setup, piloții care pun accent pe ziua cursei, piloții care nu dau totul în sesiunile de calificări și piloții care au un racecraft excepțional, ceea ce îi ajută în ceea ce privește câștigarea de curse și câștigarea de campionate. Cele mai notabile exemple, așa cum spuneam, sunt Prost, Stewart, Alonso, de ce nu dacă este să ne raportăm la epoca modernă. Și de asemenea avem și categoria intermediară, categoria piloților care nu-i poți pune nici în tabăra piloților instinctivi și nici în tabăra piloților cerebrali. Sau mai putem spune că pilotul respectiv a trecut prin ambele tabere în procesul său de maturizare ca pilot. Ceea ce ar putea să-l includ pe Ayrton Senna, pentru că Senna, după cum bine știm, a avut două perioade în care a răsat în Formula 1, perioada de învățare, care s-a petrecut în anii Toleman și Lotus până în 1987 și apoi avem perioada McLaren, care l-a transformat în pilotul complet. Și, desigur, Senna este cel mai celebru exponent al acestei categorii, dar mai avem și alte nume care au confirmat în această categorie. Și l-aș mai putea menționa și Pierre Henry, care, contrar opiniei populare și contrar faptului că este considerat unul dintre cei mai agresivi piloți din istorie, în sezonul 1970, anul în care a luat și titlul mondial, din păcate post-mortem, austriacul a demonstrat că ajunsese la maturitate în ceea ce privește pilotajul și aș putea da două exemple în acest caz. Victoria de la Monaco, când a pus presiune pe Jack Brabham până în ultimul tur și pilotul australian a greșit în ultimul viraj chiar al turului de circuit, iar acest lucru i-a dus victoria austriacului. Și victoria de la Hockenheim, când a reușit să reziste presiunii puse de GTX pe aproape întreaga durata cursei. De asemenea, că tot spuneai de Montoya și spuneai și aminteai și de Nigel Mansell că compara la stilul de pilotaj. Montoya a fost al doilea pilot după Mansell, dacă este să ne raportăm la anii 90, care câștigă titlul în kart sau IndyCar la debut. Mansell a câștigat în 1993, așa cum spuneai și tu, având ambele titluri simultan, atât titlul din Formula 1 câștigat în 92 la Hungaroring, cât și titlul din 93 câștigat în kart. Și l-avem și pe Montoya, care a reușit să câștige titlul în 99, chiar primul său sezon de debut, într-o cursă marcată de moartea canadianului Greg Moore, la Fontana. Am vorbit, cred, acum 2 săptămâni în episodul cu Gilles Villeneuve. Debutul lui Montoya în Formula 1 a fost la fel precum cariera sa anterioară din motorsport, a fost unul impetuos, fiind un pilot instinctiv, a furat privirile încă de la început și prima experiență, ca să spunem așa, care l-a atras cumva pe radarul presei și pe radarul fanilor în general a fost cursa de la Interlagos, a treia etapă a sezonului, un circuit anti-orar fizic, care evident i-a venit mănușă pe stilul de pilotaj al lui Juan Pablo Montoya. După cum bine știm, Hakkinen a calat motorul la start, o practică destul de des întâlnită în acei ani și o practică care s-ar putea cumva să revină odată cu schimbarea regulamentului din acest an, pentru că tot au existat discuții pe tema asta, dar vom vorbi despre asta într-un alt episod. Deci, Hakkinen calează motorul, intervine safety car-ul, iar la restart Montoya îl atacă pe Schumacher în esturile Senna, într-o manevră riscantă și reușește chiar să-și depășească, după ce cele două monoposturi se ating. Montoya conduce cursa până la începutul tururilor 30, când este atins din spate de către Jos Verstappen, care a ratat punctul de frânare și l-a colectat pe Montoya, ceea ce a dus inevitabil la abandon. Iar Montoya, deși se spune că ar fi pierdut o victorie sigură, eu n-aș fi de aceeași părere, pentru că mai târziu vremea s-a înrăutățit și cu siguranță probabil colombianul ar fi avut dificultăți în a-i ține pe Coulthard și pe Michael Schumacher în spate. Sezonul 2001 a fost marcat de numeroase probleme tehnice, de numeroase abandonuri, însă totuși în acel sezon Montoya a reușit să obțină prima victorie a carierei la Monza, după o prestație superbă și trebuie să amintim și încărcătoarea emoțională a cursei de la Monza, pentru că etapa italiană a reprezentat cumva
prima cursă după atacurile teroriste de la 11 septembrie 2001 și în acea cursă Ferrari și-a vopsit nasul monopostului în negru. Montoya a avut în acel an, cu excepția unei singure curse dintre cele pe care le-a terminat, doar apariții pe podium. Aș mai putea să amintesc un aspect care mi-a plăcut mie cel puțin, duelul cu Michael Schumacher de la Silverstone în lupta pentru poziția a doua. Deși Montoya s-a calificat slab din cauza faptului că anvelopele Michelin nu au fost pretabile în antrenamente condițiilor existente la nivelul circuitului, adică au fost temperaturi scăzute, iar în cursă situația s-a schimbat cumva și Montoya a reușit să recupereze acel deficit. Având în vedere prestațiile sale din 2001, deși a pierdut duelul cu Ralf Schumacher, nici nu se putea altfel. În 2002, Montoya era considerat unul dintre marii favoriți la titlu și poate principalul favorit în a-l deturna pe Michael Schumacher. Lucrurile nu aveau să stea însă așa și voi încerca din nou să fiu extrem de concis. În 2002, Montoya a obținut 7 poluri la egalitate cu Michael Schumacher, însă deși Michael Schumacher a reușit să câștige 11 curse, Montoya nu a reușit să obțină nici măcar o victorie, ba chiar mai mult, Ralf a reușit chiar să se impună în cursa din Malaysia și a adus singura victorie a celor de la Williams BMW în acel an. Montoya a avut în acel an, pe lângă evoluțiile sale superbe din calificări, pentru că aminteam mai devreme că este tipul de pilot instinctiv, Montoya a avut și câteva clinciuri cu Michael Schumacher și a continuat cumva rivalitatea începută în 2001 cu acel episod din Brazilia. Voi menționa cele mai notabile evenimente. Evenimentul din Malaysia de la Sepang, care a adus o penalizare drive-thru. Evenimentul de la Nürburgring, care a creat vâlvă în epocă. De asemenea, cu un an înainte în Austria, pentru că am uitat să precizez, Schumacher și Montoya au avut din nou un eveniment mai controversat. Iar acest lucru a arătat cumva dorința lui Montoya de a confirma Formula 1 și de a nu se supune canoanelor existente ale epocii. Pentru că, de ce să nu spunem și acest lucru, în momentul în care un pilot mare apare în Formula 1, automat el încearcă să se lupte cu principalul favorit sau cu principalul pilot al seriei, al competiției. Montoya nu a fost primul pilot care a făcut acest lucru și dacă să ne întoarcem în timp din nou, pot să fac două paralele care pot reprezenta foarte bine sau care pot explica foarte bine ceea ce vreau să zic aici. Exemplul lui Senna, în cazul care a atentat cumva la supremația de pilot numărul 1 al lui Prost în 1988 și exemplul lui Schumacher, care a atentat la statutul de pilot numărul 1 al lui Senna în 1992, cu evenimentele aferente de după. Montoya a încercat să facă același lucru cu Schumacher, însă, spre deosebire de cei doi piloți menționați anteriori, Montoya nu a avut mentalitatea și nu a avut pregătirea fizică și nu a avut racecraft-ul necesar pentru a se putea bate cu pilotul reprezentativ al epocii și pentru a-și învinge de altfel. Deci după un sezon 2002 în care a obținut 7 poluri și nu a obținut nicio victorie, situația cumva similară cu ceea ce a făcut Piquet în 84, pilotul brazilian, deși a avut 9 poluri, nu a reușit să câștige decât 2 curse. Sau chiar cu situația lui Senna din 85 și 86, când a obținut 7, respectiv 8 poluri, însă din nou nu a reușit să câștige decât câte 2 curse în fiecare an. Montoya se trezea în 2003 cu o mașină de titlu, cu acel Williams BMW, cu niște anvelope Michelin în superare celor de la Bridgestone și cu un avantaj în ceea ce privește motorul, pentru că atât în 2001 cât și în 2002 BMW a avut cel mai puternic motor de pe grilă, dacă este să ne uităm un pic strict din punct de vedere statistic. 2003 a fost cumva, și aici o să povestească Lucian mai târziu, anul de vârf al lui Montoya în Formula 1. A obținut 2 victorii, probabil cea mai importantă dintre ele fiind obținută la Monaco, după ce a rezistat superb pe final atacurilor piloților veniți din spate și după o victorie dominantă, o victorie zdrobitoare la Hockenheim, când a câștigat la peste un minut în fața concurenței. Însă sezonul 2003 a fost cumva marcat de scandalul pneurilor Michelin, mai exact de faptul că banda de rulare, conform protestului înaintat de Ferrari și Bridgestone, banda de rulare a pneurilor Michelin ar fi depășit în regim de cursă dimensiunea de 270 de mm, iar acest lucru le-ar fi adus, conform italienilor, un avantaj legal. FIA a hotărât ca Michelin să renunțe la structura sa de concepere a pneurilor și astfel, cu doar 3 etape rămase de disputat din sezonul 2003, Williams s-a trezit într-o postură nefavorabilă, iar ultime 3 etape din 2003 au fost câștigate de Schumacher, iar acest lucru a adus germanului cel de-al 6-lea titlu mondial. Ultima a câștigat-o Barrichello. Dar a fost câștigată de Ferrari, ok, da.
Am aici Scuze. o poză care să imortalizeze victoria lui dominantă de la Hockenheim, alături de David Coulthard și de Jarno Trulli. Oricum te lăsam mai târziu să zici. Da, Asta a spus de cea la mai Suzuka frumoasă victorie din cariera lui, la peste un minut distanță de am concurență. precizat. La Poftim? Suzuka, într-adevăr, a câștigat. Da, am precizat asta. La Da, Suzuka, a într-adevăr, câștigat Barrichello. Da, am a auzit. câștigat Barrichello după ce Schumacher s-a crușat cu Sato, într-adevăr, și a terminat pe locul Schumacher 1. era ieșit din cărți oricum. S-a calificat abia pe 14. El când s-a lovit cu Sato era oricum de pe la locul 8-9 în jos. Schumacher nu era în cărți pentru victoria Da, asta. da, da. Dar a obținut un punct necesar în lupta pentru titlul mondial. Da, Și ar fi da, fost campion și fără. trebuie precizat etapele de la Monza și din Statele Unite, pentru că la Monza Schumacher a câștigat după un duel superb cu Montoya în noua epocă a noilor anvelope Michelin, care au fost reglementate conform prevederilor FIA. Și mai trebuie menționată și etapa din Statele Unite, care a ruinat șansele lui Montoya la titlu după ce pilotul colombian s-a accroșat cu Juan Pablo Montoya și a primit un drive-thru considerat Barrichello. atât de cu Barrichello, da, cu Da. Barrichello a primit un drive-thru care nu poate fi justificat și nu poate fi considerat o decizie corectă. Montoya s-a terminat în clasamentul general pe locul 3 în spatele lui Michael Schumacher și în spatele lui Kimi Raikkonen. Trecem acum la sezonul 2004, ultimul sezon al lui Până să trecem la sezonul 2004, să mai adaug eu câteva lucruri despre cariera lui, primii ani, să zicem, ai Formulei 1 ai lui Juan Pablo Montoya în Formula 1. Cum am mai spus, eu din 2000-2001, dar mai mult din 2001, primele mele amintiri de curse live le am și practic el a reprezentat, să zicem așa, un punct central. Știam despre el că câștigase campionate înainte, îmi povestise și n-am văzut depășirea lui pe viu, dar au văzut tata și mi-a povestit de ea la Interlagos în 2001. Trebuie spus că victoria lui de la Indy 500 din 2000 l-a făcut pe Frank Williams să ia decizia de a-l chema pe Juan Pablo Montoya și să cumpere ultimul an de contract pe care îl mai avea el la echipa Chip Ganassi Racing, și că spuneai de duelul lui cu Ralf Schumacher. Nu a fost atât de mult problema cu Ralf, pentru că deși Ralf Schumacher a fost un pilot foarte bun, foarte, foarte bun, cam uitat astăzi și asociat așa mereu că a fost în umbra lui Michael și așa mai departe. Dar trebuie menționat că nu a venit Juan Pablo nici cu cea mai bună, nu reputație, dar să zicem cea mai bună imagine, deoarece îl înlocuia pe Jenson Button la Williams, care deja fusese adoptat ca noul superstar, viitor star britanic după sezonul său de debut. Deci el nu a avut, Juan Pablo, nici o presă, deși pilota pentru o echipă englezească, nu a avut nici cea mai bună presă din partea britanicilor. Cum la Da, din fel, partea britanicilor. cum la, Da, dar nu neapărat asta, pentru că Button se aștepta cumva să rămână la Williams și faptul că a fost îndepărtat și a semnat cu Benetton pentru 2001 a reprezentat cumva un șoc pentru el. Nu se aștepta la momentul respectiv, având în vedere evoluțiile bune din a doua jumătate a campionatului. dar decizia fusese Și că tot spuneai de 2000 și de Indy 500. Știu că decizia fusese luată și că tot spuneai de Indy 500 și de sezonul 2000, Montoya putea să obțină, mi-a adus aminte de acest lucru, Montoya putea să obțină 10 sau 12 victorii conform pe declarații în acel an, însă din cauza problemelor tehnice, Montoya n-a reușit să obține decât 2 victorii în sezonul 2000 și asta l-a scos cumva din lupta la titlul pe care nu a putut să-l mai ca în sezonul da, 1999. Continuă. O completare, n-au fost două, au fost chiar trei și una dintre ele a fost un duel fantastic cu Michael Andretti la Michigan. Chip Ganassi Racing pentru 2000 trecuse de la motoare Honda la motoare Toyota și astea au avut problemele lor de fiabilitate. Avea probleme și cu cutia de viteze, da. Da. Ce vreau să spun, ca să intru așa un pic mai mult și în universul acesta și al Formulei 1 la începutul anilor 2000, dar și al lui Juan Pablo, el
El în cadrul echipei Williams era clar pilotul lui Frank și al lui Patrick, dar cumva mai mult al lui Frank, să zicem. Era pilotul echipei, în timp ce Ralf Schumacher era pilotul motoristului, era pilotul BMW. Și ei, din păcate, au fost puțin și asmuțiți unul împotriva celuilalt, adică au avut o relație așa destul de volatilă și cumva pe alocuri toxică, fiind implicați și niște incidente între ei. Asta pentru că cultura asta old school, Williams, care s-a întors treptat împotriva lor, dorea ca piloții să se bată cumva între ei în ideea că așa o să iasă ce e mai bun din fiecare. Și asta i-a împiedicat să aibă și o legătură ca lumea cum au piloții din ziua de astăzi, adică să împartă feedback tehnic, date, setup. Nu a fost chiar abordarea tipică Ferrari și trebuie să recunoaștem că nici Ralf Schumacher nu a fost genul de coechipier ideal, pentru că Ralf Schumacher nu s-a înțeles cu majoritatea piloților pe care a avut coechipieri. Și după cum bine știi și tu, Frank Williams nu a făcut neapărat, nu a avut favoritisme în rândul piloților. Poate doar, așa cum spuneam eu, nu a avut favoritisme, poate doar în cazul lui Alan Jones. Poate doar în cazul lui Alan Jones și poate în cazul lui Nigel Mansell la începutul anilor 90, când a venit și a testat, de exemplu, la finalul lui 90, când a venit și a testat monopostul din acel an la Paul Ricard și datorită setărilor lui, dintr-o dată monopostul a devenit mult mai rapid decât cu setup-ul utilizat de Boutsen și Patrese. Și acest lucru l-a făcut cumva pe Patrick Head să zică că datorită cu Mansell la volan în 90 echipa s-a luptat la titlu. Că tot spuneam mai devreme de piloți instinctivi și piloți cerebrali, nici pe Nigel Mansell nu putem să-l băgăm în nicio categorie, pentru că deși a fost instinctiv la început, pe parcursul perioadei Ferrari, cu parcursul perioadei petrecute alături de Alain Prost, britanicul s-a rafinat cumva și în ceea ce privește setup-ul, iar întors la Williams a devenit cumva pilotul complet, în al doilea susținut la Williams. Da, ajută și experiența. Trebuie menționat că Juan Pablo, când a debutat la Williams în 2001, când a debutat în Formula 1, avea 25 de ani și jumătate, o vârstă care astăzi ar însemna mult. Nici atunci nu era chiar... La aceeași vârstă a debutat și Jacques Villeneuve. Da, dar dacă tot spuneai. Bun, Jacques Villeneuve, care a avut a avut o carieră mai interesantă, dar trebuie menționat cumva că deși Montoya era din generație ca vârstă, cu Ralf Schumacher, cu Giancarlo Fisichella, cu Jarno Trulli, aceștia aveau deja debutaseră cu vreo 3-4 ani înaintea sa și el a debutat în același timp cu piloți dintr-o altă generație un picuț, 3 dintre ei devenind campioni mondiali, Jenson Button, care fusese cu un an înainte, plus Kimi Raikkonen și Fernando Alonso. Adică el 2001 a fost de asemenea și ultimul an al lui Mika Hakkinen în Formula 1, cumva el a îmbrățișat, dacă vreți, mantia asta de antagonist, de bad boy, cum s-ar spune, dar asta pentru că avea un stil în care nu făcea compromisuri și era deja un pilot matur. Deși nu avea experiență în Formula 1, avea experiență în a câștiga campionate, în a conduce curse, avea agresivitate și asta l-a făcut să aibă și niște greșeli. În primul său an, până prin etapa 10 a abandonat de 8 ori, a avut 2 locuri 2 în schimb la Barcelona și Nürburgring, care l-au mai ridicat. La Silverstone, spuneai și tu, se calificase pe 8, dar a avut un start fulminant, profitând și de un acroșaj între Jarno Trulli și David Coulthard și a ajuns pe locul al 3-lea și după aceea l-a depășit pe Michael Schumacher, dar fiind pe o strategie cu 2 opriri la boxe față de una singură, a pierdut șansa unui loc pe podium. A și fost încurcat în cursă de Ralf, care a pretins că nu a auzit ordinele de echipă care să-l lase să treacă, Ralf fiind pe o strategie cu oprire. A avut primul său pole position la Hockenheim, ultima ediție pe vechiul Hockenheim Ring în 2001, dar după propriile lui spuse ce s-a întâmplat în cursă, i-a explodat motorul. De ce? Înainte de primul său pit stop, care cred că a fost și singurul al cursei, furtunul de alimentare nu a funcționat. A staționat vreo 20 ceva de secunde, a pierdut poziția de lider, dar din cauza că mașina în căldura aceea a stat foarte mult, motorul s-a supraîncălzit și după ce a alimentat, a mai parcurs vreo 2 tururi și bum, a explodat. Un deznodământ nefericit.
A obținut un pol senzațional la Spa-Francorchamps în 2001, pe o pistă udă care se usca, la peste o secundă față de coechipierul său Ralf Schumacher și peste Michael Schumacher, care era considerat zeul ploii. Și l-a depășit pe Michael Schumacher și la Indianapolis în 2001, o manevră deosebită, îndrăzneață, la capătul liniei de start sosire. Și trebuie spus tot despre acel sezon că în ultima cursă anului de la Suzuka, Jean Alesi, care se retrăgea, a avut o discuție în fața camerelor în paddock și a spus: tu ești viitorul superstar al Formulei 1, ai grijă de tine, ai grijă de cariera ta. Și să-ți spun asta, un gentleman, un pilot la fel foarte pasional și foarte abraziv, așa precum Jean Alesi, chiar însemna mult. Cam așa. El de asemenea a câștigat premiul Laureus pentru debutantul anului în 2001. Dintre toți sportivii. A avut ca adversari sau să zicem contracandidați din alte sporturi, parcă Steven Gerrard din fotbal sau încă cineva din tenis, nu mai țin minte acum toți, dar a primit un premiu care nu e ușor de obținut, nu e la îndemâna oricui. Și înaintea sezonului 2002, că ai menționat că a obținut 7 poluri, trebuie spus că Ferrari a avut o mașină dominantă și victoria lui Ralf din Malaysia, singura al Williams în acel sezon, a venit după un acroșaj la start dintre Montoya și Michael, care i-a făcut pe amândoi să pierdă poziții. Și cumva Ralf a obținut o victorie, hai să nu zicem neapărat ușoară, dar o victorie mai la îndemână decât în condiții normale. Și trebuie spus de asemenea că, tot mă întind, și legat de sezonul 2002, pentru că am amintiri cu el și a avut un acroșaj cu Michael Schumacher și în 2002 în Brazilia. Bine, au fost fix în pozițiile opuse din 2001 cu celălalt pilot pe interior și atunci Montoya și-a pierdut aripa față înainte de înainte de linia spre curva do sol și a pierdut aripa față, a pierdut poziții și a terminat cursa abia pe 5. Ăla a fost un moment amuzant pentru că Michael și Ralf au urmat să se dueleze și Pelé trebuia să arate steagul în pătrățele la sfârșitul cursei și Pelé a ratat trecerea învingătorilor, a primilor doi. A ratat liderul, practic. Bun. Și el a terminat pe locul 3. Și că tot spuneai de 2002, tot spuneai de dominația monopostului Ferrari. În acel an, Schumacher este singurul pilot din istoria Formulei 1 care a reușit să termine toate etapele pe podium, inclusiv după recuperarea din Malaysia, despre care ai vorbit tu mai devreme. Iar monopostul F 2002 a fost unul, sau probabil cel mai dominant monopost Ferrari din istorie, la paritate cu cel din 1952, când Pascal a câștigat toate cursele la care a participat. Iar pentru Williams, ce a fost important în 2002 este că și-au mai rezolvat problemele de fiabilitate. Pentru că motorul BMW dădea multe rateuri și în 2001 Ralf a obținut 3 victorii, a fost al doilea după Michael ca număr de victorii, însă a terminat abia al 4-lea în clasamentul piloților, fiindcă a avut multe abandonuri tehnice, la fel ca și Montoya, care a terminat doar vreo 6 curse din 17. Inclusiv acea victorie de la Monza. Bun, În acel an, avantajul motorului BMW raportat la motorul Ferrari era situat undeva la aproximativ 30 de cai putere în regim de cursă. Da, dar n-a contat foarte mult. Am scăzut în 2003. Da, dar iar pe finalul lui 2003 nu a contat pentru că calitatea lui Schumacher ca pilot. Pentru că șasiul Williams nu era îmbunătățit comparativ cu cel Ferrari și aici au fost și primele clinciuri între Williams și BMW, pentru că BMW își dorea să aibă mai multă influență, dar Williams prefera să se descurce ei singuri pe partea de șasiu și de aerodinamică și de multe ori păreau că sunt două entități decât o echipă, două entități care sunt cumva așa într-un soi de parteneriat. Ferrari, într-adevăr, a avut cel mai bun șasiu în 2002 și încă de departe, încât după sesiunile de teste, tehnicienii Ferrari chiar s-au arătat șocați de cât de rapidă este mașina Ferrari. Asta ca o scurtă paranteză. Da.
Din highlight-urile sezonului 2002, că îmi vin în minte oricum foarte multe, a fost inspirația lui Montoya de a opri la A1 Ring, în faimoasa cursă din 2002 din Austria, de a opri la ultimul schimb doar pentru benzină, nu și-a mai schimbat și anvelopele și asta i-a permis să iasă în fața lui Ralf Schumacher și să obțină locul al treilea pe podium. Duelul lui roată la roată pe parcursul la câteva viraje la Hockenheim pe versiunea actuală redesenată cu Kimi Raikkonen în primele tururi. O dovadă de racecraft foarte, foarte frumos. La polul opus a avut și un duel cu Raikkonen la Hungaroring, etapa următoare în care a forțat și a ieșit în decor avarindu-și mașina și a terminat în afara punctelor. Agresiv și la Monza, unde a avut pole position, dar din nou în a doua șicană nu a reușit să păstreze poziția în fața monoposturilor Ferrari. Dar tot la Monza în 2002, tur din exact, istorie. a stabilit cel mai rapid tur din istorie. Bine, a mai avut după aceea și în 2004, dar 2004, da. din 2002 practic a stabilit un record de viteză pe care tot el l-a bătut. L-a bătut. Da, polurile lui 5 consecutive, 7 în total, 5 consecutive între Monaco și Manicur. N-au adus decât 2 clasări în puncte și a avut o depășire senzațională în Canada asupra lui Ralf Schumacher și Kimi Raikkonen, i-a depășit concomitent după ieșirea din ultima șicană pe linia dreaptă, dar într-o cursă de recuperare, dar motorul i-a cedat. A avut un duel nefast cu David Coulthard la Nürburgring, în care a provocat un incident și amândoi au abandonat. Dar în același timp și foarte senin în ceea ce privește viața. Când a terminat pe 2 la Hockenheim, la conferința de presă, spunea că până la urmă nu mai știe nici el așa ce să creadă sau ce așteptări să aibă, pentru că în precedentele 5 curse fusese în pole position și nu făcuse mare lucru și acum, nefiind în pole position, a terminat pe 2. Deci a terminat mai bine în cursă decât în toate celelalte etape anterioare când avusese avantaj, inclusiv la Monaco, unde a fost depășit la start de David Coulthard și apoi a avut o problemă la motor în turul 46. Știi care e cel mai reprezentativ pol din 2002, cel puțin pentru mine, că tot spuneai de Manicur. La Manicur, diferența dintre Montoya și Schumacher a fost de doar 23 de mii, iar duelul dintre cei doi de pe finalul sesiunii mi-amintește cumva la o scară mai mică de duelul dintre Alonso și Schumacher, tot de la Manicur din 2006. Doar că, spre deosebire de Alonso și Schumacher, cei doi nu s-au încurcat în tururile de calificare. Ok. Frumos. Pe atunci amintirile mele despre calificări nu erau atât de... Nu prea mă uitam, sincer. Eram doar pe curse. Și tot pe curse. Oricum, asta a fost și avantajul vechiului format, ca să spunem așa, pentru că nu știu dacă 1996, da, din 1996 până în 2002 a fost acea sesiune de calificări cu 12, cum ar veni 12 tururi, din care 4 cronometrate. Adică fiecare pilot avea 4 tururi și Montoya mereu a spus că ăla a fost formatul care l-a avantajat cel mai mult. Pentru că zicea așa mereu, primul tur de calificare era ca să cumva să simtă pista și să aibă control. După aia la al doilea tur să fie în top 10 sau ceva, după aia la al treilea tur să forțeze spre vârf și după aia la ultimul să dea totul. Și de asta el majoritatea polurilor le obținea cumva așa într-o situație pe muchie de cuțit, care ar rivaliza cu Q3-ul de astăzi, doar că atunci toată lumea era pe pistă concomitent, nu doar primii 10. Da, am mai avut un incident cu Indianapolis în 2002. Cu schimbarea asta de regulament din 96 nu a avantajat foarte mult sau nu a animat foarte mult spectacolul, pentru că până în 1996 sesiunile de calificare erau împărțite în 2 zile, o sesiune desfășurată vinerea și o sesiune desfășurată sâmbătă. Fiecare sesiune avea durata de câte o oră și tot așa erau câte 12 tururi pe care piloții puteau să le facă în calificări. Practic în 96 s-a comprimat acel format adoptat înaintea acelui sezon. Da.
multe alte schimbări de asemenea. Am mai avut un incident cu Ralf Schumacher, mai mult din vina lui Ralf, trebuie să recunoaștem, dar foarte amuzant la Indianapolis în 2002, când Ralf a încercat să frâneze târziu, când Montoya vrea să-l depășească pe exterior și Ralf a pierdut spatele și s-au lovit cumva roată spate în roată spate. Aia l-a mai costat un podium în sezon, dar și-a îmbunătățit mult constanța, chiar dacă n-a avut victoria, a terminat pe 3 în clasamentul piloților. Și abia în 2003, într-un sondaj la începutul anului, era dat ca pilotul cu cele mai mari șanse să doboare dominația lui Michael Schumacher și că ai trecut tu repede în revistă. Atunci a fost, să zicem, momentul din care am citit cel mai mult despre el și care m-a pasionat cel mai mult și tot din acel an este cea mai frumoasă depășire a lui pe care o consider în Formula 1. Manevra asupra lui Michael Schumacher la Nürburgring în 2003 pe exterior, înainte de ceea ce se numea atunci Dunlop Curve, nu cred că se mai numește la fel astăzi, acel viraj larg de dreapta, care te duce așa ca pe un soi de mini-oval și depășirea lui foarte îndrăzneață, în urma căruia Michael a pierdut controlul și a aterizat cu roțile spate în pietri și dacă nu erau comisarii de traseu să-l împingă, acolo ar fi pierdut acel campionat. Bine, o manevră puțin controversată, dar era la el acasă în Germania și rămân oricum la părerea că erau multe interese în joc pentru acel an 2003 ca Michael să doboare recordul lui Fangio. Și de asta Ferrari... Tot spuneai de depășiri. Pentru mine, cea mai impresionantă depășire a lui Montoya este tot asupra lui Schumacher, însă la Spa în 2004, când l-a depășit pe exterior în Badstof. Da. Acela pentru mine este momentul de referință al carierei lui Montoya în Formula 1. O depășire extrem de spectaculoasă în stilul lui Nigel Mansell, de exemplu. Da, cred că l-a depășit în total de vreo 10 ori pe Schumacher în Formula 1, am putea să le luăm pe fiecare în parte, dar strict... Da, să ne realizăm. Strict ceea ce a fost cel mai bine pentru el, deși sezonul a început cu un loc 2 în Australia în 2003, o victorie pe care a pierdut-o pe final mai degrabă, când la fel nu a schimbat din cauza graining-ului și problemelor și o pistă rece, nu a mai schimbat pneurile la ultimul pit stop, Juan Pablo, dar era urmărit de David Coulthard pe final și în primul viraj, prima succesiune de viraje, a luat bordura un pic prea tare și s-a răsucit. A atins ușor zidul, dar din fericire doar cu cauciucul, nu a avut avarii și a reușit să termine pe 2. A urmat o serie de rezultate mai puțin favorabilă. La Imola a avut de făcut un pit stop suplimentar din cauza iarăși unei probleme cu furtunul de realimentare care l-a făcut să piardă puncte importante. La Barcelona a avut o depășire foarte frumoasă după un duel agresiv contra lui Ralf cu echipierul său, iar în Austria ar fi putut să câștige cursa dacă nu exploda motorul. Însă după aceea a urmat o serie de podiumuri consecutivă, de 8 podiumuri consecutive, cam de pe la jumătatea sezonului până spre final, începând cu victoria de la Monaco. O victorie pe care a obținut-o, și aici o să menționez un mare atu pe care l-a avut el în Formula 1 și care l-ar fi ajutat de minune în zilele noastre. Pe atunci, în perioada realimentării, pilotul care stătea mai mult pe pistă avea avantajul. Nu e ca acum unde cel care oprește primul are avantaj fiindcă are pneuri proaspete. Overcut-ul. Diferența de uzură cauciucuri era foarte mică. Problema se punea mai mult la realimentare și cu cât mașina era mai ușoară pe final de stint, la combustibil, cu atât pilotul era mai rapid. Exact. Un mare atu pe care l-avea Montoya era că pe pneuri reci era aproape imbatabil. Victoria lui de la Monaco în 2003 a obținut-o deși a oprit un tur înaintea lui Kimi Raikkonen, care a fost principalul său rival în cursa respectivă, însă a reușit pe pneuri reci să egaleze ritmul pe care îl avea pe ultimul său tur Raikkonen înainte să intre la boxe și de obicei acela era cel mai rapid. La fel a reușit să câștige și an mai târziu cursa de la Silverstone în 2005. La fel oprise cu un tur mai devreme decât Fernando Alonso, dar timpii săi foarte buni pe turul pe outlap, cum se spune, ceea ce astăzi e foarte normal. Pe atunci, cu mașina plină de combustibil după un schimb, după realimentare, era ceva incredibil. Și asta l-a ajutat. 2 dintre cele 7 victorii ale lui în Formula 1 au fost obținute în astfel de circumstanțe.
abilitate de a gestiona pneuri reci, un rezervor plin cu benzină după un schimb. Tot 2003, trebuie să menționăm și asta, a fost și momentul rupturii sale cu echipa Williams-BMW după cursa de la Manicur, când la fel a cerut să vină cu un tur mai devreme decât era planificat la boxe ca să realimenteze, anticipând și piloții întârziați, el fiind foarte aproape de Ralf Schumacher. Ralf trebuia să vină în turul următor, dar Montoya oprind cu un tur mai devreme, cumva Ralf după 2 tururi trebuia. Și cineva de la boxe i-a zis lui Ralf de ce face Montoya și a venit și Ralf, turul imediat următor. Și tot acel avantaj pe care Montoya credea că îl poate avea s-a risipit și Ralf și-a păstrat poziția de lider și a câștigat cursa. O perioadă, trebuie să recunosc, foarte bună. Totul îi mergea bine, acel grup de curse pentru Ralf Schumacher, Montreal, Nürburgring și Manicur a fost probabil cel mai constant din toată cariera sa, pe un anumit număr de curse, că altfel a avut și el 1999 ca sezon de afirmare. Și asta l-a făcut pe Juan Pablo să de rebut în 2003. Manicur a fost cântecul de rebut al lui Ralf Schumacher în 2003. Ce anume? Manicur a fost cântecul de rebut al lui Ralf Schumacher în 2003. Cântecul de rebut. A fost ultima lui victorie și un moment în care Ralf era în fața lui Juan Pablo în clasament și părea să fie un candidat la titlul mondial. Era a doua dublă consecutivă pentru Williams după Nürburgring. Echipa atinsese un nivel, după un început mai greoi, atinsese un nivel în care deveniseră principala forță de bătut și cumva erau și încântătoare acele monoposturi și încântători și piloții. Practic, după acea cursă, Montoya a decis nu neapărat decis să părăsească echipa, însă a fost abordat de Ron Dennis și cumva a semnat pentru 2005 cu McLaren, el mai având un an de contract pentru 2004, încă din acea perioadă, încă din 2003. Iar după un loc 2 la Silverstone, într-o cursă fantastică de recuperare, una din cele mai frumoase curse din toate timpurile, a terminat pe locul al 2-lea după Rubens Barrichello, un Barrichello imperial. A devenit el pilotul din față, l-a depășit pe Ralf în clasament, a urmat această victorie extraordinară de la Hockenheim, a ajutat un picuț de circumstanțele unui accident la start care i-a scos pe Ralf Schumacher, pe Kimi Raikkonen și pe Rubens Barrichello, dar strategia după aia cu 3 opriri a fost impecabilă și a câștigat la 1 minut distanță de concurență. Și după Hungaroring, în care am avut prima victorie a lui Fernando Alonso în Formula 1 cu Renault, aveam un clasament general extrem de strâns, Michael Schumacher 72 de puncte, Montoya 71 și Raikkonen 70. Poate unul din cele mai spectaculoase momente așa ale copilăriei mele știind acel clasament. El a fost după aceea ajutat și de un accident al lui Ralf Schumacher în teste la Monza, care l-a scos pentru acea cursă. A fost pilotul de rezervă Marc Hené și practic el a devenit clar singura opțiune pentru titlul mondial al piloților. Dar, cum ai spus și tu, regulamentul schimbat oarecum în defavoarea Michelin, dar de fapt se știe foarte bine în favoarea Ferrari, care avea multe pârghii pe atunci. Situația de la Monza, în care în a doua șicană variante de la Rogea ar fi putut să se ajungă chiar la o coliziune cu Michael, dar nu a reușit să depășească, iar după aceea, deși l-a hăituit pe toată perioada cursei, nu a putut să-l depășească, a și fost încurcat de Zauberul lui Frentzen la un moment dat. Iar Indianapolis a fost o cursă în care nu e și nimic. Trebuie să recunoaștem, a avut un start prost, recupera, după aceea l-a depășit pe Michael Schumacher în condiții de pistă semi-udă, a avut acel incident nefast cu Barrichello pentru care a primit o penalizare, dar măgăria care a fost făcută, acea penalizare a venit abia după câteva tururi, vreo 10 tururi, timp în care începuse să plouă sănătos și decizia a venit fix când trebuia să intre la boxe pentru a schimba pe anvelope de ploaie și el practic a trebuit să intre să-și spășească penalizarea de 10 secunde, sau drive-thru ce a fost pe atunci, cred că drive-thru, și să parcurgă încă un tur pe pistă complet inundată. Deci a și avut o scurtă incursiune în decor, dar în fericire pe iarbă și nu pe pietriș. Și după aceea tot ce a încercat el restul cursei a fost depășit cu un tur distanță de Schumacher.
A încercat să recupereze, din fericire pentru el au mai fost niște abandonuri care i-au permis să intre în puncte, dar a obținut 3 puncte, dar Williams a pierdut șefia în clasamentul constructorilor și el a ieșit din cărți pentru titlul piloților, pentru că înaintea ultimei etape de la Suzuka, Michael avea 10 puncte avans față de el și mai multe victorii. Avea 6 victorii în sezon, în timp ce Față la Montoya. 2. Deci nu ar mai fi putut. Dar tot el a spus că totul se întâmplă cu un motiv și dacă lucrurile s-ar fi întâmplat cu el având șanse matematice la titlul la Suzuka, unde a condus în primele tururi, dar a abandonat cu o problemă de hidraulică, ar fi fost mult mai dureros pentru el să abandoneze din postura de lider în ultima cursă a sezonului, știind că încă avea șanse la titlul mondial. Și, din păcate, cam aia a fost și cu povestea unui sezon foarte frumos, unul din cele mai frumoase sezoane din istorie, 2003, cu multiple evenimente, cu multiple depășiri și cu multipli câștigători. Da, acela ar fi putut fi momentul. El a fost nominalizat și a și primit titlul de pilotul anului în ancheta premiilor F1 Racing, dar nu a fost să fie. Și dacă nu mă înșel, și ăștia care dau premiile, BBC-ul, parcă l-a numit pe el pilotul anului atunci, în fața lui Schumacher și al lui Raikkonen. Deci atunci a fost cel mai aproape să devină campion. Iar pe urmă, în 2004, că s-a confruntat din nou cu un Ferrari dominant, nu a avut o mașină precum în 2002, pentru că Honda și Renault au depășit Williams în acel sezon și echipa Williams de cele mai multe ori a plutit în zona locului 4 la constructori, unde a și terminat. Și deși a terminat constant în puncte, e un sezon cumva uitat 2004 pentru Montoya, pentru că el a terminat constant în puncte. A avut câteva dueluri și aici cu Michael Schumacher, mai ales la Imola, în primul tur, dar și o luptă de la distanță foarte agresivă în Malaezia. Cum să spun, a fost de cele mai multe ori departe de calcule pentru victorie. A obținut doar 3 podiumuri, un loc 2 în Malaezia, un loc 3 la Imola și apoi nimic până la ultima etapă a sezonului din Brazilia, când a și câștigat. Da, din momente... Da, și tot în 2004. Și tot în 2004, că spuneai de supremația monoposturilor Renault și Honda asupra celor de la Williams, tot în 2004 BMW a pierdut și șefia în ceea ce privește puterea motorului, pentru că Honda a avut în acel an cel mai puternic motor, Ferrari a fost pe locul 2, iar pe locul 3 a fost BMW. Și că tot spunea de Montoya și de seria lui de rezultate slabe, Montoya s-a legat cumva indirect de alte evenimente cu Michael Schumacher, primul dintre ele este cel de la Imola. Acel Schumacher l-a blocat în virajul Toza și apoi Montoya a avut o reacție amuzantă la conferința de presă când a spus că you either be blind or stupid not see me there. Desigur, acea cursă a reprezentat și primul pol din cariera lui Jenson Button. Tot în 2004, în urma acroșajului din tunel de la Monaco dintre Schumacher și Montoya, colombianul a pus capăt indirect unei serii de 13 victorii consecutive ale lui Michael Schumacher, dacă este să ne uităm mai apoi cum a decurs ulterior sezonul. Iar acest lucru a fi reprezentat un record absolut la acel moment. Și desigur a fi reprezentat un record absolut și în zilele noastre acea serie de 13 victorii consecutive pe care Schumacher nu a reușit să o obțină. Iar pentru a te lăsa pe tine, că este pilotul tău preferat, să povestești mai departe parcursul în Formula 1, victoria de la Interlagos, așa cum spuneam mai devreme, pe un circuit antiorar care se preta peste rolul de pilotaj, victoria de la Interlagos este ultima victorie reușită de parteneriatul Williams-BMW în Formula 1 și penultima victorie obținută de Williams în Formula 1 până la succesul obținut de Pastor Maldonado, acest succes controversat din punctul meu de vedere, obținut la Barcelona în 2012. Da. Cauciuri cu striații, Grup, da, cu striați, grup tire. Sau striații.
Da, dar am precizat și de Hamilton. Și de Hamilton, în 2020. Și Am de precizat. Verstappen și de Norris anul trecut. Da, și de Amândoi. Verstappen și de Norris. Acum Da, timpul și de lui Verstappen și Hamilton de e abia Norris al treilea. Verstappen, Norris, Hamilton ar fi ordinea. Deci cumva Montoya a ajuns undeva pe 5, poate și mai jos, nu știu. Dar contează mai puțin pentru și 2004. am precizat de 2002 și de 2004. Da. Da, și cum să spun, ca să sărim un pic peste ultimul an, că ok, n-a fost cel mai... el a fost cumva liderul echipei, mai ales după accidentul lui Ralf Schumacher de la Indianapolis, când și-a fisurat 2 vertebre după o cedare a unui pneu Michelin, care l-a aruncat în virajul 13, în acel, cum se făcea curba ovalului, direct în zidul de beton. Este primul viraj de pe varianta ovală a circuitului de la Indianapolis. Exact, Pentru că era păstrează virajul 13, da, pentru că secțiunea virajată păstrează zona primului viraj de la circuitul de la Indianapolis, doar că este parcurs în sens invers, în momentul în da, care ieși de pe secțiunea virajată. Și tot acolo Ralf Schumacher avea să aibă un accident în 2005, ceea ce a dus la scandalul cu pneurile Michelin și cu monoposturile cu acea cursă cu 6 monoposturi și discuția instalării unei eventuale șicane acolo. Și tot acel accident avea să aducă și sfârșitul circuitului de la Indianapolis și implicit a Statelor Unite în Formula 1 până la finalul sezonului 2007. Abia în 2012 America avea să revină la Austin în Formula 1. și sincer, mie îmi pare rău, fiindcă mi-a plăcut acel circuit. Doar că n-a fost o decizie puțin neinspirată să-l pună din 2004, să-l pună vara, pentru că era la puțin distanță după Indy 500 și nu mai era chiar același vibe. Nu a fost asta problema neapărat. Problema a fost faptul că asfaltul a fost extrem de abraziv începând cu sezonul 2005, circuitul a fost reasfaltat. Bridgestone a știut de modificările făcute circuitului prin intermediul firmei pe care o deținea Firestone, care evident furniza pneuri în IndyCar și au avut timp să se pregătească temenic pentru etapa de la Indianapolis, iar Michelin n-a avut acest avantaj. Iar acea cursă, așa cum spuneai și tu, a îngropat viitorul Statelor Unite în Formula 1, a îngropat viitorul circuitului de la Indianapolis și a îngropat totodată și soarta pneurilor Michelin în Formula 1. Trebuie să precizăm și acest aspect. Da, și cum o să menționăm mai târziu, indirect, o cursă acolo a fost și ultima lui Juan Pablo Montoya în Formula 1, dar până atunci, 2004, el a fost descalificat în cursă. A fost un moment destul de hilar, pentru că nu i-a pornit mașina pe grila de start, a alergat la boxe după mașina de rezervă, a putut să ia cursa, doar că până la urmă a fost o chestie. Comisarii au așteptat până prin Inițial nu a fost descalificat. A primit steagul negru în timpul cursei în 2004 la Indianapolis și l-a primit târziu, l-a primit undeva cu vreo 20 de tururi înainte de final. Da, mă refeream inițial în primele tururi. Exact, n-a fost și a fost foarte, foarte ciudată, pentru că practic el nu a reușit, a fost o decizie de asta, pentru că nu era problemă că s-a dus să ia mașina de rezervă, problema a fost că nu s-a încadrat în timp util, un număr de secunde înainte și a fost o decizie luată târziu pe model 2003, dacă vrei să faci o paralelă cu etapa din sezonul precedent de la Indianapolis. Da, practic, din păcate pentru el, circuitul american nu i-a adus foarte multe bucurii, doar 2 curse terminate din 6. Și a fost în care nu a luat startul. 2 din 5. Bine, acolo a fost o chestie în care nu a luat startul cam toată lumea, pneuri Michelin. O să ajung acum la perioada McLaren, pentru că aia e una din cele mai dureroase, să zic așa, pentru mine, fiindcă nu i s-au aliniat multe pasențe, să spunem așa. În primul rând, un pilot cu personalitatea lui sub managementul rigid al lui Ron Dennis nu prea avea cum să fie lăsat să-și găsească cea mai bună versiune, să zicem, să strălucească. Era și adaptatorul corporatist, pe scurt, de la McLaren. Exact. Era coechipier și cu un foarte tânăr și, bine, mai tânăr decât el, nu era chiar atât de tânăr, dar era foarte tânăr și talentat, Kimi Raikkonen, cel mai rapid pilot din acei ani în combinația anvelopelor Michelin și McLaren Mercedes, devenise cumva reperul noi generații. Și
Faptul că a avut un accident misterios, el a susținut că a fost în timp ce juca tenis, dar alte zvonuri mai adevărate sau mai aproape de adevăr au fost că a căzut de pe o motocicletă. Un lucru care era Sau la un moment dat că a fost un accident de motocross sau ceva de genul și De a avut o motocross, da. accidentare la umăr. la umăr, Și exact. era o După, chestie că era o clauză contractuală cum că el n-avea voie să meargă pe motocross și de-aia au Exact, vrut da. să invoce oficial motivul tenisului. da, și asta a stricat în primul rând încrederea echipei în el și oarecum, deși sezonul începuse mai greu nu doar pentru el, cât și pentru Raikkonen, McLaren nu a fost de la început cea mai bună mașină, dar el a ratat etapele din Bahrain și Imola A fost cea mai și bună mașină, doar că nu a fost cea mai fiabilă. Aici s-a n-a făcut fost chiar cea diferența. mai bună. La Melbourne au terminat pe 6 și pe 8. N-au Melbourne fost, este un circuit atipic. Melbourne este un circuit atipic unde nu contează neapărat valoarea reală a monopostului. Dar început cu etapa de la Imola, McLaren a fost cea mai rapidă mașină în regim de cursă, cel da, puțin. de la Imola, da, Iar Plus în, că re- combin la iar, Melbourne, bine. combin pe atunci asfaltul foarte strâmt și curbele care erau atunci, care erau față de cele, bineînțeles, revizuite din 2022 până acum, erau curbe mult mai strâmte, mai ales când, din nou, în acea vreme, nu aveai ajutoare, să spun așa, electronice sau aerodinamice în afară de modurile motorului și pe lângă asta mai aveai și faptul că trebuia să economisești carburant. La asta presupun că se referea Ionuț ca circuit atipic, pentru că în același timp Melbourne e un circuit stradal și nu avea caracteristicile pe care le avea acum. Da, era linia dreaptă start-sosire, care nici aia nu era cea mai lungă, da, era linia după primele două viraje, care la fel nici aia nu e cea mai lungă, dar acel palier de viteză din spate nu exista, era o curbă, exact o secțiune, la fel ca în și, nu, primele două viraje, dreapta-stânga. și nu doar asta, Fabian, trebuie să amintim și faptul că acea cursă a fost una destul de atipică și datorită faptului că a fost prima cursă cu un nou regulament în calificări, iar datorită condițiilor meteo, pentru că a plouat într-una dintre sesiunile de calificări, timpii au fost cumva amestecați și foarte mulți piloți buni, cum ar fi de exemplu Alonso și Raikkonen, au plecat din spatele grilei, fizic el a obținut polul și avea să câștige și cursa, iar acest lucru a amestecat cumva situația la vârf și nu am putut vedea un tablou real al performanței exact din prima cursă din Australia, de la Melbourne. Însă de la Imola încolo era clar că McLaren are cel mai rapid monopost, însă problemele de fiabilitate existente i-au ruinat șansele lui Raikkonen la titlul în acel an. Și să nu mai zic și că motorul Mercedes era net superior celui de la Renault. Renault a avut în acel an unul dintre cele mai slabe motoare de pe grilă de altfel, dacă este să ne raportăm strict la numărul de cai putere, nu neapărat la performanță în regim de cursă și la fiabilitate. Da. Iar pentru Montoya, după accidentarea la umăr, au apărut și alte probleme de ordin, cumva și de formă și de încredere. El nu se înțelegea foarte bine cu monopostul. Avea un alt stil, îi plăcea foarte mult să arunce mașina în viraje și să controleze cumva din accelerație pe ieșire. Avea un stil de acesta foarte... și nu se înțelegea cu suspensia. A lucrat foarte mult cu inginerii săi pentru a modifica geometria suspensiei spate a monopostului și abia de prin a doua jumătate a sezonului monopostul a început să fie mai pe gustul său, doar că deja era ieșit din orice cărți în lupta pentru titlu. Au fost și niște ghinioane, o penalizare la Monte Carlo în calificări după ce a provocat în antrenamente un incident fix cu Ralf Schumacher, vechiul său prieten, care acum era la Toyota. După aceea un incident la start s-a acroșat cu Mark Webber la Nürburgring când erau pe locurile 3-4 și descalificarea cu cântec de la Montreal când și o decizie proastă a echipei, trebuie menționat, nu l-au chemat la boxe, el era liderul cursei după ce mașinile Renault din față avuseseră diferite probleme. Și a apărut safety car-ul după ce Jenson Button a lovit zidul campionilor fiind presat de Michael Schumacher și
McLaren nu a ratat momentul să-l cheme pe Juan Pablo la boxe, a venit Raikkonen și Montoya a prins un tur în spatele mașinii de siguranță, a alimentat și a ieșit de la boxe când luminile semaforului erau aprinse, erau pe roșu și din cauza aceasta a primit steag negru. Și McLaren a ratat astfel și o dublă ușoară care indirect i-a costat mai târziu și în lupta pentru titlul constructorilor puncte prețioase. După Indianapolis a urmat o cedare a conductei de pompei de benzină, o conductă hidraulică mai exact la Manicur, unde a pierdut un podium și am ajuns la victoria lui de la Silverstone, care a reprezentat un reviriment și prima victorie de când a devenit tătic, fiul său Sebastian născându-se cu puține săptămâni sau chiar luni înainte, nu știu exact când e născut Sebastian. Și Silverstone a fost mereu un circuit bun pentru Montoya, e singurul circuit unde a terminat în toate cursele în care a participat și cam pe toate pozițiile, de la locul 1, 2, 3 până la locuri 4, 5, 6 și după o dublă depășire la start asupra lui Jenson Button și mai ales a lui Fernando Alonso, care l-a propulsat în poziția de lider, asta fiind ajutat și de o problemă la motor, la pompa de apă, cred că de fapt a lui Kimi Raikkonen, a trebuit să schimbe motorul și a plecat cu 10 poziții penalizare și cumva el a fost calul de bătaie al celor de la McLaren. Pentru acea depășire a primit și premiul depășirea anului în ancheta cititorilor F1 Racing în 2005, iar de acolo a fost așa un soi de Jekyll and Hyde parcursul său până la sfârșitul sezonului. A avut o greșeală în calificări la Hockenheim, care l-a făcut să plece ultimul, dar a avut o cursă extraordinară, un start fulminant și a recuperat până pe poziția secundă. A condus la Hungaroring, dar a abandonat cu o problemă la cutia de viteze. A stabilit cel mai rapid tur de cursă, care rămâne și în ziua de astăzi la Istanbul Park, prima ediție a Marelui Premiu al Turciei. Însă și acolo se afla pe locul al doilea și un incident care putea fi evitat cu pilotul Jordan Thiago Monteiro în timp ce încerca să-l depășească cu un tur. L-a făcut să piardă timp și apoi să fie depășit de Fernando Alonso și a terminat doar pe locul 3. O victorie la Monza a urmat, a doua sa victorie pe pista unde se afirmase încă de la debut. Din nou putem spune ajutat indirect și de o altă problemă mecanică a lui Raikkonen, că el a avut foarte multe probleme și în calificări și primeai pe atunci 10 locuri penalizare pe grilă. Dar Montoya și-a făcut cumva treaba și l-a învins pe Alonso, dar de acolo sezonul lui nu a mai... A fost victoria din Brazilia, dar în același timp a pierdut un loc 2 la Spa-Francorchamps, după ce s-a lovit cu Antonio Pizzoni, fostul său coechipier de la Williams din perioada din 2004, când Ralf era încă în recuperare. Un incident la Suzuka care care l-a privat de fapt de o cursă de recuperare care ar fi putut fi și pentru el la fel de bună cum a fost și pentru Kimi Raikkonen, acea cursă spectaculoasă. Undeva vina a fost... Da, vina ar fi fost considerată a lui Jacques Villeneuve pentru acel incident, dar și Juan Pablo a fost puțin prea agresiv, să zicem. Și nu mai zic de Shanghai, o cursă care mi-a stricat atunci toată după amiaza, țin minte toată ziua că era de dimineață. Eu vroiam ca Montoya să termine în fața lui Michael Schumacher în clasamentul piloților pe locul al 3-lea, dar a lovit un capac de drenaj când se afla pe poziția a 4-a în cursă, o bordură instabilă de pe circuit, ceea ce i-a perforat podeaua mașinii și a afectat iremediabil monopostul și tot atunci s-a pierdut și titlul constructorilor pentru McLaren Mercedes, poate cel mai mare what if de echipă care a câștigat 10 din 19 curse și de departe cel mai rapid monopost, un cuplu de piloți extraordinar, adică atât Kimi Raikkonen cât și Juan Pablo Montoya ar fi fost mai mult decât meritorii să fie ei, în sub o formă sau alta, cei care îl detronează pe Michael Schumacher în acei ani, dar nu a fost să fie și pe urmă în 2006, deja de la finalul lui 2005 se știa că Fernando Alonso o să semneze pentru 2007 la McLaren.
Raikkonen era în negocieri avansate cu Ferrari, dacă nu cumva și semnase, iar Montoya fusese informat, semnase, ok, dar Montoya fusese informat că nu o să mai rămână la echipă după ce îi expira contractul la finalul 2006 și asta s-a tradus. Scurtă paranteză la ce ai zis tu, Raikkonen a semnat contractul cu Ferrari înainte ca Alonso să semneze contractul cu McLaren, iar Ron Dennis a găsit o alternativă în Alonso, ne aduce un pilot foarte bun la echipă, un nou star, ca să zic așa, pentru a suplini locul liber lăsat de finlandez în cadrul McLaren. De aici aducerea lui Alonso. Și ca să zic și o parte amuzantă a fost pentru prima oară, să zic așa, în cariera sa, când a avut parte de karma, să spun așa, la nivelul, nu neapărat al deciziilor, dar la nivelul evenimentelor întâmplate. Pentru că știu că Montoya la un moment dat a semnat precontract cu McLaren când mai avea un sezon și jumătate la Williams, dacă nu mă înșel. Da. Iar, ca să fac un pic de spoiler, în 2005, după accidentul cu Kimi Raikkonen la Indianapolis, a renunțat la contractul cu McLaren și la pilotajul în Formula 1 la mijlocul sezonului și s-a dus în NASCAR, dar acolo o să vorbesc eu după ce termin tu. În 2006. Acolo a fost în 2006 și acolo a contribuit și accidentul pe care l-a avut cu Raikkonen la Indianapolis în 2006. Ăla a fost o picătură care a umplut paharul, pentru că mai multe rezultate nefaste se adunaseră. Un tête à queue puțin jenant la Barcelona, de a rămas blocat pe bordură și nu a... Da, s-a răsucit și în turul de formare, s-a răsucit și în turul de instalare februarie în Australia. Da, s-a răsucit și în turul de formare la Melbourne. A obținut 2 podiumuri la Imola și Monte Carlo, cumva circuite pe care mereu a evoluat bine, sub o formă sau alta. Un incident la fel cu Nico Rosberg la start în Canada și incidentul, deci el devenise, oricum, încă din 2005 devenise așa cumva un soi de umbră a pilotului care era, măcar la nivel mental, făcea multe greșeli, deși avea sclipirile sale și părea magistral când totul mergea bine, dar momentele acestea erau foarte, foarte rare și părea așa foarte predispus la greșeli de începător. Asta și din cauza că nu se înțelegea foarte bine cu monopostul și în general cu mediul de la McLaren. Ne-am mai precizat, dar podiumul de la Monaco a fost obținut și datorită faptului că Kimi Raikkonen, care a pilotat excepțional până la momentul abandonului, a ieșit din cursă cu câteva tururi înainte de final și de faptul că Michael Schumacher a plecat din coada grilei după manevra rușinoasă pe care a făcut-o în virajul Arcas, care l-a împiedicat cumva pe Fernando Alonso să obțină polul în acea ediție. Asta deci, este. Acestor două circunstanțe, Montoya a obținut ultimului podium din carieră. Al 30-lea și ultimul sau podium în Formula 1, unde în 5 sezoane jumătate a adunat 7 victorii, 13 pole position, 12 tururi rapide, un total de 307 puncte și a obținut victorii atât cu Williams cât și cu McLaren, două din cele mai mari din istoria Formulei 1. Și chiar el spusese că e cumva mulțumit, deja a câștigat doar pe 5 circuite în Formula 1, a zis că a câștigat cam pe toate circuitele importante sau de astea mai bine. Mai putea să mai fie și altele, evident, dar cel mai mult regretă, și aici e o declarație surprinzătoare a lui, că nu a câștigat la Sepang. Din Formula 1 acela a fost circuitul său preferat în Malaysia, unde a obținut 2 locuri 2 și 2 locuri 4 în cariera sa. Da, el urma să fie înlocuit pentru cursa de la Manicur cu Pedro de la Rosa după Indianapolis 2006, după lanțul acesta așa de greșeli, deși la puncte nu era mult în urma lui Raikkonen, avea 26 de puncte și Raikkonen 39, dar motorul V8, primul an de motoare V8, nu a fost în avantajul celor de la Mercedes, pierduseră din putere față de V10-le din anul anterior, deși Juan Pablo a spus că a fost foarte mulțumit de cum a reușit să lucreze cu echipa pentru acea geometrie de suspensie și că acea geometrie de suspensie a fost păstrată și în anii următori, care au adus mai mult succes, să zicem, celor de la McLaren în 2007 și 2008. Adică cumva, poate puțină aroganță, poate habar n-am, dar își asuma și el un soi de merit. Dar de asemenea a zis că nu a avut niciun regret în a părăsi Formula 1 pentru că știa că fusese informat că nu mai avea să rămână pentru anul 2007 și decât să se ducă la Toyota sau Red Bull, care îl ofertaseră, dar erau
pe la mijlocul clasamentului. A preferat să plece și pentru mai mulți bani în NASCAR decât și pentru o nouă experiență și pentru că își dorea să se mute în Statele Unite cu familia. El a locuit mulți ani la Miami și să stea într-o competiție unde să poată cumva să își prelungească cariera. Deci, Ionuț, dacă mai vrei să spui tu ceva despre plecarea nu foarte reușită, cumva cam pe ușa din dos, din păcate, pentru Juan Pablo din Formula 1. Ai sumarizat foarte bine rezumatul carierei lui Montoya în Formula 1. Eu am spus și mențin ceea ce am zis la începutul acestui podcast. Montoya a fost un pilot excepțional în ceea ce privește calitatea instinctuală. Probabil că Montoya s-ar fi simțit mai bine dacă pilota în Formula 1, nu știu, în Formula anilor 60, în Formula anilor 50, când elementele aerodinamice lipseau cu desăvârșire în epoca pre-downforce. La fel ca Ronnie Peterson, de exemplu, pentru că eu l asimilez de foarte multe ori, sau îl compar de foarte multe ori pe Montoya cu Ronnie Peterson ca stil de pilotaj. Ambii au avut un talent ieșit din comun, ambii au fost excepționali în anumite condiții, însă faptul că, și spuneai tu mai devreme, că Montoya a lucrat în ceea ce privește geometria suspensiei spate la McLaren și că cumva și-a abrogat din meritele în ceea ce privește reușita acestui element. Montoya nu a fost un pilot excepțional în ceea ce privește setup-ul și Montoya nu a fost un pilot excepțional în regim de cursă. Iar statistica vorbește de la sine în acest caz, pentru că la începutul anilor 2000 nu mai aveam fiabilitatea atât de precară, cu excepția sezonului 2001, în ceea ce privește pe Montoya, comparativ cu anii 80-90. Deci Montoya este un fel de Ronnie Peterson, un pilot extrem de spectaculos, un pilot care ar fi putut să facă sau ar fi avut performanțe mult mai mari în epoca premergătoare a apariției aripilor în Formula 1 și eu cred că și mentalitatea și spiritul său combativ s-ar fi potrivit mult mai bine cananelor acelor epoci decât mediul corporatist din Formula 1 de la începutul anilor 2000. Da, mai ales în epoca aceea în continuă schimbare, în care mai mulți piloți de modă veche, precum Jean Alesi, Jacques Villeneuve sau chiar și Eddie Irvine, cu un stil de viață mai boem sau poate mai diferit, nu s-au mai regăsit în peisaj. Da, eu am și din revista de dinaintea sezonului 2005, în care erau acoperite aici partenerele piloților de Formula 1. Un mic amănunt interesant despre soția lui, Connie Montoya, care era studentă la drept în momentul în care Juan Pablo a cunoscut-o. Și scrie aici frumos: cei doi s-au cunoscut atunci când Connie a cerut autograful cu ocazia perioadei petrecute de Montoya în US Champ Car Series. A obținut mai mult decât spera. Juan Pablo a început să o sune pe frumoasa studentă la drept, fapt care l-a deranjat pe iubitul ei de atunci. Ulterior, acesta a părăsit-o și Juan Pablo a mutat. Deci vedem și un tip asumat, un tip care nu a ezitat când și-a dorit ceva să facă tot posibilul ca să obțină și în același timp a știut și ce femeie își dorește alături de el. Ei sunt și în ziua de astăzi împreună, au 3 copii pe lângă fiul lor Sebastian, mai au 2 fiice, Paulina și Manuela. Și recent, de vreo un an și ceva, Juan Pablo are propriul său podcast pentru AS Columbia, Montoyaz se numește, și a avut, este ediție săptămânală, este o moderatoare, o tânără jurnalistă și în anumite episoade i-a adus și pe fiul său, și pe soția sa, și pe tatăl său, Pablo, și a rememorat mai multe aspecte din cariera sa și analizează și ceea ce se întâmplă în fenomenul din ziua de azi din Formula 1, el având un free paddock pass, ca a fost pilot important și mai ales că și-a păstrat niște relații în garajele Williams și McLaren mai ales, dar și cu Stefano Domenicali am descoperit că el are o relație foarte bună, deși erau în tabere diferite. Cine nu l-a apreciat pe Montoya în Formula 1 a fost Ross Brawn, bineînțeles, care era, să zicem așa, cel care avea grijă ca lui Michael Schumacher să nu-i lipsească nimica și care făcuse o declarație rușinoasă din punctul meu de vedere după manevra de la Nürburgring 2003, zicând că Montoya nu are clasă.
ca să-l absolve de vină. Dacă e ceva foarte frumos ce a făcut Juan Pablo, a fost că a scos la iveală minusurile lui Michael Schumacher atunci când lucrurile nu ies cum trebuie și când a început să-i servească ceva din propriul medicament, din propria agresivitate pe care Michael o avea cu alți piloți în trecut. Gen Jacques Villeneuve, gen Heinz-Harald Frentzen, gen David Coulthard, chiar și cu Mika Hakkinen, doar că Mika a fost mereu mai echilibrat și mai cavaler și nu a răspuns în media. Da, Juan și Pablo uite nu a... aici încă un moment full circle, pentru că, așa cum am spus la începutul podcastului, tratamentul brutal al lui Helmut Marko, care inițial le-a făcut să spună ok, nu îl vreau ca mentor sau ca manager, Marco tot a avut un efect asupra sa, și anume faptul că, să zic așa, l-a imunizat împotriva jocurilor mentale ale lui Schumacher, ale lui Brown, așa cum ai spus și tu. Adică când ei încercau să-l intimideze, Montoya râdea și le răspundea cu aceeași monedă sau într-o notă mai, să zic așa, mai diplomată. Da, și de asemenea trebuie spus că în primii săi ani în motorsport, în Formula 4 italiană, dar cred că și în Formula 3, Sebastian a avut sponsor de la Red Bull, a fost în programul de junior de la Red Bull. Și că tot ai menționat Red Bull, Christian Horner a făcut un compliment foarte frumos, oarecum indirect, dar rezultatul final este deosebit, spunând că el în 98 a renunțat la cariera sa de pilot după ce testa un presezon la Estoril și l-a văzut pe Montoya luând cu o agresivitate nemai întâlnită primul viraj, intrând cu o viteză și având un control al mașinii, și el a zis că am realizat că eu nu pot face asta, eu nu pot să-mi sincronizez pedalele, pe picioarele la pedale cu creierul, cu mâinile, că Nu neapărat, el. nu neapărat agresivitate nemai întâlnită, cât faptul că a rulat foarte aproape de gliserii și asta l-a impresionat atât de mult pe Horner, încât și-a dat seama că de acolo el nu se poate ridica sau nu se poate compara cu nivelul necesar pentru a deveni un pilot de curse în Formula 1. Exact. Dar dacă e să ne gândim, eu am suferit că el n-a reușit să fie campion mondial, am suferit și că n-a reușit să termine a treia oară în 2005 în top 3, să aibă 3 locuri 3 la general la piloți, dar n-au reușit nici alții, nici Gerhard Berger, nici alții n-au avut 3 locuri 3 în clasamentul general. Mark Webber ce-a mai reușit în perioada recentă. Dar dacă mă gândesc că el a fost totuși contemporan cu unii piloți, de exemplu când a pilotat în British Vauxhall Series sau nu, British Formula 3, pardon, acolo a fost campion Ralph Furman, un irlandez care a ajuns un singur an în Formula 1 în 2003 și era considerat o mare speranță, dar după aia s-a irosit câțiva ani prin Formula japoneză. Montoya a fost contemporan și cu Alexander. Nu a confirmat datorită faptului și că a avut acel accident la Hungaroring în virajul 4, după ce a ripat spatea monopostului Jordan, s-a desprins și a fost dar deja extrem era de violent. 2003. Era deja în 2003 atunci Furman și era primul și singurul său în Formula 1, dar până atunci... Și nu s-a ridicat la nivelul lui fizic el oricum. Exact, și avea 28 de ani, adică un debutant de 28 de ani și mă rog, că era irlandez și Jordan și au fost niște... Dar au mai fost Alexander Wurz, Nick Heidfeld, tot din Ricardo Zonta, adică din generațiile acelea, să zicem, mai contemporani cu Juan Pablo, care au avut și ei o cotă bună la un moment dat. A avut o carieră respectabilă și a rămas în amintirea multora, tocmai pentru personalitatea sa, și a pus cumva Columbia pe harta Formulei 1, fiindcă înaintea sa Formula 1 mai avusese doar 2 piloți care nu reușiseră nimic notabil, Ricardo Londonio și Roberto Guerrero, mulți ani înainte. Ricardo Londonio nu a reușit, a avut o singură apariție în Formula 1, în 1981 în Brazilia, nu a reușit să se califice, a pilotat pentru Exim. Și Roberto Guerrero în 82 și 83, tot pentru Instinct și apoi pentru Theodore Racing, iar cel mai bun rezultat pentru Guerrero a fost un loc 8, obținut la Hockenheim în 82, în acea cursă celebră datorită acelei bătăi, ca să spunem așa, între Nelson Piquet și Eliseo Salazar. Da, deci, și cu permisiunea ta, Ionuț, înainte să-i dau cuvântul lui Fabian din nou să acopere perioada de NASCAR, putem spune fără îndoială că, la fel cum am zis într-un episod anterior de Gilles Villeneuve, că a pus el Canada pe harta motorsportului și mai ales a Formulei 1, Juan Pablo Montoya a reușit același lucru cu țara cafelei, Columbia. Bun, și acum, ca să trecem la cariera sa post F1, o carieră care, bineînțeles, nu s-a încheiat
odată cu încheierea stintului din Formula 1, dar să încep mai întâi cu cum s-a ajuns la venirea în NASCAR și aici deja ajung la al treilea moment full circle, pot spune. La câteva zile după incidentul de la Indianapolis, Montoya l-a sunat pe Chip Ganassi, a anunțat că pleacă în NASCAR cu efect imediat, părăsind, bineînțeles, Formula 1 la jumătatea sezonului, iar pentru mulți a fost o decizie șocantă, renunțând la salariile, monoposturile și viața în general din Formula 1 pentru a începe de la zero într-un campionat strict american, strict național. Tranziția la NASCAR a fost privită cu scepticism de mulți, pentru că Montoya trebuia să se adapteze de la o mașină, la un monopost de 600 de kilograme, cu asisturi electronice, cu downforce și așa mai departe, la un stock car de peste 1,5 tone, cu punte rigidă, cu frâne de oțel. De asemenea, al patrulea moment full circle deja, Montoya a trebuit să învețe nu numai managementul uzurii pneurilor pe mașini grele, ci și arta racingului pe ovale în mod constant, deoarece în NASCAR, după cum bine știți, maxim, să spun așa, 15-20% din sezon este pe road courses, adică circuite normale, iar restul sezonului se desfășoară strict pe ovale și în ovale sunt două lucruri esențiale, și anume uzura pneurilor, pentru că ai predominantă uzura doar pe o singură parte a mașinii, și doi, draftingul, aspirația aerodinamică, doar că cu un twist, pentru că în NASCAR tu ai atât aspirația normală pe care o ai și în celelalte motorsporturi, dar de asemenea ai și side draftul, văzând în super speedway-uri precum Daytona sau Talladega mașini care sunt umăr la umăr, dar la milimetri distanță, și în același timp bump draftul, care înseamnă când faci un trenuleț, din nou, mai ales pe super speedway-uri, când piloții se împing la propriu unul pe celălalt, cu atingeri mici. Revenind la cariera sa în NASCAR, a câștigat primele sale victorii în sine, au fost, ironic, pe road courses, la Sonoma în 2007, dar și la Watkins Glen în 2010, devenind de asemenea în istorie primul pilot care câștigă atât la Monaco, cât și la Indianapolis, cât și într-o cursă de cea mai înaltă clasă a NASCAR, adică o cursă de cupă. De asemenea, mentalitatea sa agresivă din Formula 1 s-a ciocnit cu, să zic așa, codul nescris din NASCAR. Tony Stewart, unul dintre cei mai respectați piloți și cei mai longevivi la momentul respectiv, l-a criticat dur după un incident pe Super Speedway-ul de la Texas, spunând că Montoya nu arată niciun fel de respect și că nu va primi niciun ajutor. De asemenea, a avut și cel mai rușinos moment al carierei din punctul meu de vedere la cursa principală a Americii pe lângă de stock cars-uri, Daytona 500 în 2012, sub regim de steag galben, adică sub regim de caution, sub regim de safety car. Brațul suspensiei spate a mașinii sale a cedat, iar mașina a virat brusc, lovind un camion tip jet dryer care usca pista, iar explozia rezultată din cei mulți litri de combustibil, aproximativ 750 dacă nu mă înșel, a reprezentat una dintre cele mai spectaculoase imagini din istoria acestei serii. Montoya a scăpat nevătămat, dar incidentul a devenit o glumă sau un subiect de glume viral pe parcursul istoriei, umbrind performanțele sale solide, inclusiv calificarea în play-off în 2009, obținerea locului 8 la general, dacă nu mă înșel, în același an. După acest stint, să zic așa, mai dezamăgitor în NASCAR, în care din 2006 până în 2014 a obținut, dacă nu mă înșel, 2 victorii, 9 poluri și 24 de top 3-uri, pentru că în NASCAR, după cum bine știți, nu există noțiunea de podium, există noțiunea de câștigători și restul. A revenit în IndyCar în 2014, în forma actuală a IndyCar, bineînțeles, dar cu fosturile monoposturi
cu numele după legendarul Dan Weldon, adică Dallara DW12, a revenit la Team Penske, iar la 15 ani după prima victorie, Montoya a câștigat din nou Indianapolis 500, stabilind recordul mondial pentru cea mai lungă pauză între victorii la momentul respectiv. Dar cum a fost această cursă? Pentru că nu a fost o cursă obișnuită sau o cursă ca în 2000, unde a condus marea majoritate. A căzut pe locul 30 la începutul cursei după ce a fost lovit de Simona de Silvestro. Cu aripă spate ușor avariată a recuperat metodic, iar în ultimele 15 tururi s-a duelat cu Will Power și Scott Dixon. Depășirile au fost pe exterior, la limită, la viteze de peste 350 de km pe oră, iar victoria a demonstrat că reflexele sale erau intacte la 39 de ani. Totuși, în IndyCar era pe atunci încă o vârstă normală. Să luăm exemplu Scott Dixon, care a trecut de 40 de ani și încă concurează la nivel înalt și încă se luptă la victorii și campionate. La fel și Will Power, care da, are exact, la fel și Will Power, exact. Da. În 2015, sezonul s-a încheiat cu al 5-lea moment full circle, ca să nu uit, deoarece s-a încheiat sezonul cu o egalitate de puncte între Montoya și Dixon, că tot am vorbit, 556 de puncte, dar Dixon a câștigat titlul având în acel sezon cu o singură victorie mai mult decât acesta, 3 versus 2. După acest lucru, Montoya, după acest timp, să spun și eu, în care în IndyCar din 2014 până în 2017 a obținut 4 victorii, un pole și 9 podiumuri, acesta a ajuns în cel mai mare campionat de anduranță nord-american, și anume IMSA, la categoria DPI, Daytona Prototype International, acolo unde, alături de Acura, a câștigat titlul național, titlul IMSA la volanul Acura RAX05, demonstrând adaptabilitatea la cursele de anduranță multiclasă, și 2 ani mai târziu a fost subiectul unei alte discuții sau unei alte glume, deoarece chiar dacă a câștigat în 2021 Le Mansul, a câștigat la clasă, adică și nu la general, adică a câștigat la clasa LMP2 Pro Amator. El a declarat: băi, eu am câștigat tripla coroană, fie că vă place sau nu, însă purismul cere victoria la general pentru a egala performanța legendară a lui Graham Hill. Și da, ca și o concluzie, să spun așa, Juan Pablo Montoya nu a fost doar un pilot, a fost un fenomen care a refuzat specializarea. Într-o eră în care piloții de Formula 1 rareori se mutau peste ocean, el a traversat Atlanticul de 2 ori, câștigând tot ceea ce conta. Iar ca să fac o mică sinteză și o mică legătură între trecut și viitor, așa cum am spus, factorul psihologic a fost cel definitor. Nu a avut idoli. Helmut Marko, chiar dacă i-a fost un fel de dușman, tot l-a ajutat într-un fel în această luptă psihologică cu greii. De asemenea, să câștigi cu un monopost cu asisturi electronice și apoi să fii competitiv în monoposturi de IndyCar sau kart, mult mai greu de manevrat, kartul neavând, cum se numește, servodirecție, și IndyCarul normal fiind mult mai greu de controlat și de pilotat în general, și de asemenea să fii competitiv într-un NASCAR de o tonă și jumătate, un NASCAR care pe vremea aceea până la Next Gen, adică de aproape de pandemie, nu avea telemetrie live, erau doar niște simple mașini stock-cars primitive, doar cu un turometru, deci fără telemetrie. Acest lucru necesită un talent senzorial pe care nu mulți îl au, chiar foarte puțini. Iar astăzi, că tot vorbeam de Sebastian, Montoya își ghidează fiul, Sebastian, aplicând, să spun așa, o versiune mai umană, dar fermă, a disciplinei învățate în cei 30 de ani de carieră. Iar aici, ca să fac o mică paranteză și ultima promit,
Sebastian a ajuns de la Red Bull la o persoană mult mai influentă și la chiar un rival al tatălui său în ultimii, să spun dacă nu mă înșel, 5 ani de carieră sau chiar întreaga carieră, și anume Fernando Alonso, împreună cu Nicola Tsolov, ambii piloți de Formula 2, Sebastian Montoya și Nicola Tsolov, luptă în prezent pentru locul în Formula 1. În Formula 1, bineînțeles, graduate-ul acestui management, acestei academii, acestui mentorat al lui Fernando Alonso, fiind chiar Gabriel Bortoleto. Astfel, povestea lui Montoya reprezintă dovada că uneori talentul brut și personalitatea explozivă pot învinge sistemul mai corporatist, acesta lăsând în urmă o moștenire definită nu doar de trofei, ci și momentele în care a făcut publicul atât să râdă, cât și să-și țină respirația. Băieți, mai aveți ceva de adăugat? Da, o să vreau eu, te rog, să am încheiere și promit că nu o să mă lungesc. O să punctez așa schematic. El a avut un idol în copilăria sa și anume Ayrton Senna, cum au avut mulți copii și mai ales mulți sud-americani în acea perioadă. Alături de Graham Hill, el mai poate fi adus în discuție și lângă un alt nume mare, și anume Mario Andretti, un alt pilot care a făcut istorie pe ambele continente. Un alt moment full circle. Jacques Villeneuve poți să-l aduci. Da, și pe Villeneuve poți să-l aduci. ai dreptate, dar mă refeream la Andretti pentru că Andretti a câștigat și Villeneuve n-a câștigat în În NASCAR. anduranță, da. Montoya în anduranță nu a avut șansa de a pilota la Le Mans, deși a încercat pentru o echipă la clasa mare, a pilotat doar la LMP2 și titlul său de campion tot cu Penske în 2019 a fost unul foarte strâns, obținut alături de Dane Cameron, un american. Tot un an mai târziu a câștigat și Helio Castroneves, coechipierul său de la Penske din perioada de acum 10 ani. A câștigat și el titlul. Dar ce vreau zic că e dureros pentru 2015, titlul pe care l-a pierdut. În IndyCar, cum se știe, spre deosebire de Formula 1, acolo startul este rolling, nu este standing start. Este în urma safety car-ului și cumva ideea asta că, mamă, totuși, chiar acolo îți oferă un avantaj clar poziția pe calificări și în primele tururi, că la start se pot întâmpla multe. Și pentru fiecare cursă, cu excepția Indy, care are un alt sistem de punctaj, Indy 500, se obținea un punct pentru pole position. Din păcate, Montoya, care avea o vârstă și nu mai avea viteza din tinerețe, l-a obținut 2 pole position în acel sezon 2015, dar în circunstanțe speciale. Calificările au fost anulate în etapele de la Detroit și de la Louisiana, New Orleans. Și regulamentul spunea că în cazul în care nu se pot ține calificările, se pleacă în curse după situația din clasamentul general, dar pole sitter-ul nu primește un punct. Deci el a avut 2 pole position-uri fără să primească vreun punct și cumva din această situație a regulamentului nu a reușit să fie campion. Ar fi fost o poveste frumoasă să câștige titlul din nou în 2015 în Open Wheels, dar pentru mine ca fan, faptul că a reușit să câștige un titlu în anduranță în 2019 și de asemenea și Race of Champions 2017, disputată la Miami. Mai trebuie spus că deși a avut o personalitate de asta abrazivă, el a păstrat niște legături simpatice în afara vieții, în afara circuitelor cu piloți, a rămas prieten cu Rubens Barrichello și a trecut peste momentul de la Indianapolis 2003. A înțeles că Barrichello a făcut ceea ce a cerut echipa, adică să-l încurce, și de asta el a și refuzat în repetate rânduri un contract la Ferrari pentru că ar fi fost număr secund pentru Schumacher. A păstrat o relație bună și cu Fernando Alonso, chiar Montoya l-a ajutat pe Alonso să se adapteze la IndyCar când a venit spaniolul prima oară în 2017 și atunci Montoya încă era la echipa Penske, nu trecuse complet în anduranță. Și de Kimi Raikkonen, deși e un moment faimos în 2002 la Spa, când după scandalul de la Austria 2002 au fost difuzate pe radio comentariile ingineri-piloți și ce zic piloții și s-a auzit câteva etape mai târziu la Spa cum Montoya l-a făcut un fucking idiot pe Raikkonen, că i-a stricat turul de calificare. Dar ei au rămas așa în relații cordiale și chiar Montoya spunea de Kimi că e un tip grozav în momentul în care Kimi a testat în NASCAR în 2011 și au reluat
format așa o legătură. A spus și de Ralf Schumacher că prima oară când s-au văzut el în uniformă McLaren și Ralf în uniformă Toyota după atâția ani, au râs și au avut după aia o relație mai deschisă, așa, mai de comunicare și cumva stătea amândoi să se întrebe, bă, dar de ce eram atât de al dracului amândoi și ce era în mediul ăla de la Williams de ne făcea să ne purtăm ca, nu știu, ca niște dușmani. Și nu în ultimul rând și cu David Coulthard, de la care am învățat niște tertipuri pentru Race of Champions 2017 și chiar i-am mulțumit Montoya după victorie lui Coulthard că în monoposturile acelea el nu avea așa multă experiență. Deși n-au avut ei cea mai bună relație cât au fost nu coechipieri, rivali. Montoya i-a luat locul lui Coulthard la McLaren și au fost rivali, dar cumva, el, așa, stilul lui de pilotaj hard but fair și la fel o filozofie de viață în care și spunea că pe atunci, în perioada sa, nu se vorbea absolut deloc, piloții între ei nu petreceau timp deloc și că cumva, mulțumită epocii moderne și rețelelor de socializare, au început să se deschidă lucrurile. El încă a fost într-o perioadă și old school, din păcate o combinație puțin nefastă de old school, dar cu corporatism, adică în care puritatea de pe pistă trebuia cumva completată și cu un soi de limbaj. Nu era PR-ul din ziua de astăzi, era și un limbaj din acela foarte enervant, așa puțin pentru acei ani. Acum lucrurile sunt un pic mai normale, părerea mea, pentru că nu mai ai așa mulți racer old school, nu prea mai ai cam pe nimeni, poate Max Verstappen, și nivelul ăla de corporatism s-a dus un picuț și în direcția piloților, adică în sensul bun, în sensul în care piloții sunt cumva niște assets și sunt promovați și li se permite să vorbească cu presa, li se permite să participe în podcasturi, în documentare, astfel încât fanii să-i cunoască înainte și să socializeze și între ei. Înainte nu prea se socializa. Montoya a spus un lucru faimos, că n-a vorbit niciodată cu Michael Schumacher despre nimica. În afară de vreun incident și dacă se nimereau pe podium la conferința de presă, în rest ei nu-și vorbeau, nu se vedeau. Adică era așa, un cerc foarte, foarte închis. Și tot ca full circle, el a mai concurat 2 ani la Indy, în 2021 și 2022, pentru Arrow McLaren, versiunea, sau mă rog, echipa McLaren, tot gestionată de Zac Brown pentru Indy. Tot așa, ca un soi de recompensă, și aici e unul din lucrurile bune pe care le-a făcut Zac Brown, faptul că s-a dus spre a repara din niște greșeli pe care le-a făcut Ron Dennis, atât față de Fernando Alonso, Și cât știu și că față același lucru a făcut și cu Tony Kanaan, dacă nu mă înșel. Da, și cu Kanaan, dar mai ales și cu Montoya, că i-a oferit cumva lui Montoya posibilitatea, nu fără succes, un loc 9 și un loc 11, dar ultimele sale curse la India au fost pentru McLaren. Deci tot așa un full circle. Și încă el este bine primit în garajul echipei și chiar se mai tachina cu fiul său anul trecut, că Montoya îl susținea pe Norris, Juan Pablo, adică și Sebastian îl susținea pe Piastri și mai aveau așa discuțiile lor. Dar da, și un broadcaster, să zic așa, și un analist foarte, foarte interesant de urmărit. Chiar dacă poți să fii de acord cu el sau să nu fii de acord cu el, dar de multe ori a rămas cam același om, spune fără filtru și are și o doză detașată și de umor. Adică nu are niciun moment așa vreo ranchiună sau ceva. Adică privește viața foarte senin și, ca să închei cu o vorbă faimoasă a lui, cu everything happens for a reason. Toată cariera lui putem spune că s-a întâmplat cu un motiv și de asta este atât de amintit și de iubit și în zilele noastre, pentru că și-a lăsat amprenta peste tot unde a fost. Bun, dragilor, pentru cei ce ați ajuns la final și nu numai, vă mulțumim din nou pentru că ne-ați vizionat și pentru că ne-ați ascultat. Mulțumim de asemenea și pentru susținerea și suportul de la primele podcasturi pe acest canal. Din nou, dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Dacă aveți sugestii, nu uitați să ne scrieți în secțiunea de comentarii, o să citim. Iar până data viitoare, noi vă urăm toate cele bune. Pe curând! La revedere! La revedere!